așteptat cu mare drag reîntâlnirea cu părintele nostru Dumitru. Această reîntâlnire care a devenit obicei. Dânsul are disponibilitatea aceasta ca de două ori pe an, cel puțin, să fie în mijlocul comunității de aici, de la biserica din parc, din Beș. Și mă gândeam că poate faptul că s-a născut în durere această comunitate, putut și să vă legați atât de mult de ea. Și probabil și faptul că rectitorirea mănăstirii Nicula a fost tot cu multă suferință și durere, v-a făcut să vă legați și de acel loc pentru totdeauna. De aceea vă mulțumim pentru tot efortul pe care îl faceți, pentru slujba frumoasă, seara cu adevărat duhovnicească pe care am trăit-o, pentru cuvintele frumoase și pornite din inimă. Să vă dea Dumnezeu multă sănătate, mult și fericiță, chiar iată, peste o săptămână, Părintele va împlini 46 de ani. Să vrea să vă dea Dumnezeu sănătate și să veniți ani mulți în mijlocul nostru pentru a ne întări și pentru a ne îndruma. Dumnezeu să ne ajute tuturor. Vă mulțumesc dumneavoastră care în seara aceasta a fost în biserica noastră și v-ați alături de noi. Mulțumim.